Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Suntem împreună la lectura pentru ultima lună acestui an și prima lună de iarnă, la luna decembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Pești. Între timp am pus, cum mulți dintre voi știți, am pus câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a acestei luni, pentru a vedea așa, în mare, cam despre ce este vorba în această ultimă lună din an. Dar înainte de a începe cu aceste cărți, așa cum v-am obișnuit, la început fac o micuță introducere și din punct de vedere astrologic, să vedem cu ce vine această lună decembrie, cu ce aspecte astrale, zic eu, importante de știut și cum vă vor afecta pe voi. Și începem desigur cu luna plină de pe 4 decembrie, o lună plină în Gemeni, care va pune foarte mare accent pe comunicare, pe informații, pe adevăruri, care pot ieși la lumină și care pot aduce niște schimbări vis-a-vis de anumite situații pe care le putem traversa cu toții până la urmă. De asemenea, avem o lună nouă pe 20 decembrie în Săgetător. Destul de multe aspecte, trebuie să vă spun, atât în Săgetător cât și în Capricorn. Într-un fel sau altul avem o zodie de foc și avem o zodie de pământ care, pe voi, fiind o zodie de apă, vă va afecta într-o mai mică sau mai mare măsură. Dar haideți să le luăm pe rând. Deci, această lună nouă de pe 20 decembrie în Săgetător vine cu noi intenții. Cu noi intenții legate de călătorii, legate de credințe, de a învăța, de a fi expansiv, da? De a ne lărgi orizonturile. De asemenea, nu trebuie uitat faptul că începând cu 21 decembrie, soarele intră în Capricorn, avem parte de acest solstițiu de iarnă și, desigur, de această energie cardinală care ne îndeamnă să fim un pic mai structurați, un pic mai strategi, mai isteți și să facem planuri și pe termen lung. Desigur, așa cum am mai spus, avem un Mercur care în sfârșit iese din retrogradare. Mulți dintre voi poate v-ați confruntat cu obiecte electrice care să cam strică și din senin așa, sau probleme în comunicare, impulsivitate, da? Toate aceste lucruri, din păcate, vin în urma retrogradării acestei planete Mercur. Va mai dura, să zic așa, poate nu cu aceeași intensitate, până undeva pe 11 decembrie, în mod normal, din punct de vedere astrologic, Mercur intră în mers direct în Săgetător, dar poate să putem să mai simțim energia asta nefastă al unui Mercur retrograd până pe la jumătatea lui decembrie, da? După care, în sfârșit, vedem o schimbare în energia noastră, comunicarea va fi una mai deschisă, mai fluidă, în sfârșit începem să avem și idei constructive, în sfârșit poate vedem imaginea unei situații, a unei probleme într-o altă manieră, în așa fel încât să putem să-i găsim rezolvarea necesară pentru fiecare dintre noi. Desigur, mai avem un Venus care intră în Capricorn chiar în noaptea de ajun de Crăciun pe 24 decembrie și care ne va îndemna să fim mai atenți la noi, la ce ne dorim noi, la felul în care vrem noi să arătăm, da? Atât din punct de vedere fizic,
Dar cumva vom fi mult mai ocupați de relațiile noastre, de partea financiară a noastră, da? Se pune foarte mult accent pe aceste lucruri, da? Atât pe iubire cât și pe finanțe și vom fi un pic mai practici, și un pic mai serioși și mai realiști. Ce ar mai fi de spus? Un Marte care iară intră în Capricorn pe 15 decembrie și care ne cere disciplină, ambiție, perseverență, acțiune strategică, a fi mult mai practici și mult mai orientați spre rezultate cât mai concrete. Cum, de asemenea, trebuie să spun un lucru important. Nodul nord, dragilor, este în zodia voastră, în zodia Pești, iar nodul sud atunci trece în Fecioară. Ce înseamnă asta pentru voi în mod special și cei care știți că aveți nodul nord în Pești? Vine o șansă de a clarifica ceva la nivel karmic. Se pare că chiar dacă unii dintre voi poate va exista o anumită dificultate în a renunța la un anumit tipar, poate la un mod de a gândi, un mod de a vedea lucrurile, un mod de a comunica. Nu va fi foarte ușor, dar e o șansă foarte bună pe care Universul ne oferă să putem să ne vindecăm. Să ne vindecăm, ajutați desigur de rugăciunea, ajutați de acele activități care să ne conecteze cu acea putere înaltă, acel nivel înalt spiritual, care ne poate ajuta în sfârșit să ne recalibrăm un pic din punct de vedere karmic. Și în felul ăsta să avem parte de o transformare spirituală foarte benefică. Și în același timp aș spune că acest aspect astral face un apel la compasiune. Acum știm cu toții, luna decembrie, da, este o lună magică, este o lună care în mod normal ne vorbește de a fi împreună cu cei dragi, de a fi compasivi, de a fi empatici, de a ne uita și la cel care nu are. Da? Așa că nu cred că ar fi chiar o mare greutate apelul pe care îl face acest aspect astral cu nodul nord în Pești și nodul sud în Fecioară. Bun, dragilor, cum vă afectează pe voi? Vă va aduce o energie intuitivă foarte bună, veți fi foarte introspectivi și veți dobândi, ca să zic așa, o claritate interioară foarte bună. Ce înseamnă asta? Poate că nu o să fiți voi cei mai vorbăreți în această lună, da? Și poate că veți tinde să fiți, cum am mai spus, mai introspecții, mai înclinați către acel eu, da? Acea energie internă. Cum să o vindecați, cum să... poate o să vă gândiți mai mult la voi în această lună. Și când spun mai mult, asta nu înseamnă că nu trebuie să mergeți până în faza în care să zici, domne, mă îndeamnă să fiu egoist, nu? Egoismul, faptul că te gândești un pic și la tine și ești o gândire echilibrată, este perfect sănătos. Da? De asemenea, dacă vorbim pe partea asta a muncii, a banilor, aș spune că veți reevalua foarte bine cariera voastră profesională și obiectivele pe care voi le aveți în plan. Este adevărat că puteți profita de anumite șanse de a face bani, anumite șanse bune pe planul ăsta al muncii, folosindu-vă de această calitate a voastră, care este intuiția și creativitatea. Sunteți foarte creativi și e păcat să nu folosiți aceste aturi pe care voi le aveți când e vorba de anumite șanse, oportunități care vi se arată atât pe plan profesional cât și material. De asemenea, dacă vorbim de relațiile sentimentale, se pare că vor fi foarte profunde în această lună și eu spune că veți putea să formați conexiuni emoționale
dar și spirituale foarte puternice. Da, este, să zicem că punctele comune, pentru cei care sunteți în căutarea iubirii, punctele comune ar trebui să fie în primul și în primul rând emoția și în al doilea rând partea asta spirituală. Da? Va face ca legăturile voastre, conexiunile voastre din punctul ăsta de vedere sentimental să fie foarte, foarte puternic. Da? Să fie foarte puternice. Dacă vorbim un pic de sănătate, am zis și măcar din punct de vedere astrologic să vă spun ceva, sunteți un pic mai sensibili. Sunteți un pic mai sensibili, așa că se recomandă un pic mai multă odihnă atunci când se poate, desigur, și păstrarea unui echilibru emoțional cât mai bun. Acum, voi, dragilor, anatomic vorbind, voi reprezentați extremitățile, mâinile și talpa, da? Exact extremitățile membrelor la care voi va trebui să fiți un picuț mai atenți, mai ales în această perioadă și în special picioarele. Da? Așa că aveți grijă la întorse, în general tot ce ține de partea asta a picioarelor, cum de asemenea aveți ca să zic așa, să cădeți foarte ușor în anxietate, în depresie, deși sunteți un pic mai sensibili cu predilecție în această lună, așa că încercați totuși să vă odihniți, încercați totuși să vă relaxați și să nu permiteți ca această sensibilitate pe sistem nervos totuși să vă afecteze, da? Să vă afecteze foarte, foarte tare. Da? Încercați să țineți totuși un pic în echilibru aceste lucruri. Bun, și acum putem trece la cărțile noastre și trecem în prima săptămână. Avem fundița, avem foarte interesant, este un chip care nu îi se vede fața, ceea ce mă duce cu gândul la cineva care se gândește la voi. Nu îi se vede fața, nu știu dacă neapărat îl cunoașteți, dar e posibil să fie cineva pe care voi nu l-ați mai văzut de ceva vreme. O persoană pe care voi nu ați mai văzut-o de ceva vreme. Cert este că cineva se gândește insistent la voi și cumva veți simți lucrul ăsta chiar din prima săptămână a lui decembrie. A doua săptămână avem parte de o persoană foarte ambițioasă, încăpățânată, da, și mare atenție pentru că poate deveni și ușor agresivă. Așa că mare grijă cu cine aveți de-a face. Cea de-a treia săptămână vine cu o protecție din partea unui prieten care are putere. Acum, puterea poate să o dea vreo poziție socială, puterea poate să o dea ceva financiar. Cert este că cineva vă va proteja într-o anumită situație. Și a patra săptămână vine cu turnul, se pare că o fundație foarte solidă, vis-a-vis poate de o relație, indiferent că este sentimentală, socială, te va ajuta să ai un succes fără să depui prea mult efort. O legătură foarte solidă, o conexiune, o colaborare foarte solidă care pe voi vă va ajuta să obțineți un anumit lucru fără să depuneți prea mult efort. Haideți să vedem și care este energia generală pentru dragii mei din Pești în luna decembrie. Care este energia generală? Foarte, foarte multe cărți. Haideți să mai încercăm. Energia generală pentru dragii mei din Pești. Ia să vedem. Și avem lună nouă în Săgetător. Dragilor, tocmai ce v-am spus, că avem o lună nouă în Săgetător pe 20 decembrie. Rețineți această dată pentru că e posibil să fie importantă pentru voi. Nu întâmplător mi-a căzut și această energie a acestei luni noi în Săgetător. Și spune așa: setează-ți
aventurile și îmbrățișează oportunitățile care te vor conduce la creștere, care te vor ajuta să crești. E vorba de o explorare, de un optimism și de creștere, dragilor, așa că pe voi o să vă influențeze, ca să zic așa, foarte mult această lună nouă în Săgetător, mai ales pe planul intențiilor legate de călătorii, de dezvoltare, de expansiune pe partea asta a unui curs, a unui studiu pe care vrei să-l faci, a ceva unde tu vrei să te extinzi, da? Unde tu vrei să-ți extinzi orizonturile. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în luna lui decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem pe plan profesional. Pe plan profesional, dragii mei dragi, am aici două variante, să știți. În primul rând, am zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, am zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Care este ideea? Pe partea asta profesională e posibil să îmblânziți Scorpia, să îmblânziți o persoană care în general este, cum să spun eu, este cineva care nu prea dă dovadă de... este foarte dură în exprimare, este, cum să spun eu, este cineva foarte independent, da? Care judecă și are puncte de vedere de care poate, în momentul în care și le exprimă, alții se pot teme. Da? Posibil să fie vorba de un asociat, un șef, șefă, da, cineva care de obicei are o atitudine destul de rece, destul de dură, știi, cu voi, pe planul ăsta al muncii. Dar care se pare că va ajunge la gânduri mai bune până la sfârșitul acestui an. Energia, mai ales pentru cei care aveți un ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, și chiar dacă aveți poate chiar și în zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, trebuie să vă spun că la sfârșitul ăsta de an totul se va încheia totuși cu bine. Adică comunicarea va fi una mult mai bună, veți trece peste anumite greutăți pe care ați fi putut să le aveți cu aceste energii și în felul ăsta vă veți recupera, așa să zic, o pace interioară, da? Iar afacerile, să știți că vor fi destul de fertile în această lună. Această regină de monede, vreau să vă spun, care tind să cred că vă reprezintă foarte bine pe voi. De ce? Pentru că voi veți fi mult mai practici. Veți fi foarte atenți, atât pe locul vostru de muncă, pe siguranța voastră, pe stabilitatea voastră și de obicei veți fi foarte paradoxal, mai ales pentru cei care aveți un ascendent, cum am mai spus, într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, nu vă veți lăsa duși așa de fantezii și vă veți vedea lucrurile fix așa cum sunt. Adică nu veți lăsa nimic la întâmplare și veți încerca ca, din punct de vedere profesional, să aveți o bază solidă, chiar dacă este nevoie cu această energie reginei de spade, să fiți un pic așa ca mână de fier, veți ajunge la miezul problemei, îl veți rezolva și se pare că o conexiune foarte bună, o șansă foarte bună care se deschide la orizont și de care voi veți ști cum să profitați. Veți fi foarte selectivi dacă sunteți în postura de șefi, nu veți tolera prostia și eu aș spune că regina de monede este, cred că, cea mai selectivă decât celelalte regine. Da? Bun, și veți căuta stabilitatea în această lună decembrie, lucru care se pare că se va și întâmpla. Cel puțin asta îmi spun cărțile. Mergem mai departe pe partea
bănuților. Pe partea bănuților, o realizare frumoasă, chiar probabil încă de la începutul acestei luni, lucrurile merg super bine. Totuși, să știți că banii ăștia sunt bani, cum să zic eu, care or să vă cam epuizeze. O să vă cam epuizeze. Într-adevăr, există o realizare și o realizare chiar bunicică, adică de bani chiar nu veți duce lipsă, dar va fi ceva în urma, bani în urma muncii voastre, ca să zic așa, da? Dar nu numai bani din urma muncii voastre, posibil să fie niște bani în urma unei proprietăți, posibil de asemenea unui obiect de valoare care aparține poate familiei sau pur și simplu mai vin niște bani din partea familiei. Mie asta mi arată cel puțin. Da? Este un... vă reușiți într-un final să fiți independenți, poate material, și în felul ăsta să nu mai depindeți de nimeni, să depindeți strict. E o autonomie pe care vă recuperați, poate. E un lucru personal, o realizare personală, iar faptul că avem un 10 de monede, asta îmi spune că din punct de vedere financiar veți fi destul de stabil, adică aveți o siguranță destul de durabilă din punctul ăsta de vedere al bănuților. Totuși ce mă intrigă acest 4 de cupe, totuși. Sfârșitul de decembrie e posibil să vină cu o ușoară lipsă de motivație, chiar dacă poate sunt lucruri care posibil să vă deranjeze un pic legat de bănuți, dar parcă nu mai vreți să vă asumați riscuri, parcă nu mai vreți să vă mai bateți capul și până la urmă e de înțeles, vine sfârșitul anului, așa că nu cred că ar fi o problemă atât de mare. Nu vreți să vă mai surmenați, nu vreți să vă mai stresați, pentru că oricum o siguranță există. Mergem mai departe, haideți să vedem pentru relațiile sentimentale, ei, dragilor. Deci, haideți să o luăm cu începutul. Dacă ar fi să vă expun în cuvinte scurte, aș suna cam așa. O ceartă zdravănă, urmată de o noapte de vis, după care de o analiză profundă. Cam așa ar suna aceste cărți. Apare într-adevăr pentru cei care sunteți implicați într-o relație, indiferent care este aia. Că este căsătorie, că este concubinaj, că este indiferent cum. Da? Aveți o relație. Mie mi-apare începutul de decembrie cu un turn. Un turn care vine să soluționeze. Să soluționeze anumite gânduri confuze, e posibil să apară cineva foarte exploziv și în felul ăsta să se distrugă o situație sau o relație. Cert este că se va pierde probabil o anumită încredere în cineva. Există oarecum aparența că se poate repara și se va folosi foarte mult chimia dintre voi, pasiunea, sexualitatea dintre voi, dar care, din păcate, trebuie să vă spun că nu va rezolva lucrurile și dacă o va face temporar, pentru că avem în 8 de cupe, unul dintre voi se va gândi să se desprindă de această relație voluntar, pentru că deja situația este una care nu îi mai aduce nimic bun. Și există cineva aici, că sunteți voi, că este perechea voastră de interes, o persoană voastră de interes, cumva parcă nu mai contează cum va fi drumul, nu mai contează ce-l așteaptă, ce o așteaptă, chiar dacă va fi ușor, vor exista sentimente în a rămâne, în a pleca, totuși trebuie să vă zic că și chiar dacă nu o face neapărat cu inimă deschisă sau nu o va face cu inimă deschisă, dar își dă seama că există ceva care nu îl mai face sau nu mai face să se simtă fericit, fericită. Așa că probabil că va fi mai mult, hai să trecem sărbătorile și mai vedem după. Ceva de genul ăsta.
Eu nu vreau să vă dau astfel de vești, dar nici nu pot să vă mint pentru că nu-mi place și nici nu-mi stă în caracter. Mergem mai departe. Cei care sunteți singuri și voi, se pare că duceți un pic... nici la voi lucrurile nu stau foarte răs. Din punctul ăsta sentimental, se pare că, așa cum am mai spus, trebuie să existe conexiune între voi. Dacă nu există conexiune emoțională, nu există conexiune spirituală între voi și celălalt, lucrurile nu vor funcționa. Și lucrul ăsta se vede atât în relații, cât și în cei care sunteți singuri. Eu cred că unii dintre voi, tocmai ce ați terminat o relație, sunteți încă în acea durere profundă, sunteți încă în faza în care v-ați simțit refuzați, suferiți foarte mult, poate aveți, cum să spun eu, parcă tot ce faceți nu duce nicăieri cu acest 9 de spade. Nu, de fapt, stați așa, este un 9 de bâte. Dacă aici am lumânărici, iar acadelele astea, bastonașele astea sunt spadele. Deci, oricum, sunteți necăjiți, sunteți supărați, sunteți triști, ați luptat foarte mult pentru ceva, poate pentru cel care sau cea care tocmai v-a rănit, ați dus o luptă și nu înțelegeți, iar lucrul ăsta o să vă blocheze un pic, ia să vedem. O să vă blocheze, dar nu, eu sper să nu rămâneți blocați acolo, pentru că ieșiri există. Nu știu dacă Zodia Fecioară vă spune ceva, dar apare o neînțelegere a lucrurilor, în sensul că am ajuns până aici, eram atât de aproape ca relația să se poate oficializeze sau ca relația să meargă pe o altă fel de... pe un alt fel de drum. Și cu toate astea ceva s-a rupt, ceva s-a stricat. Și tocmai această gândire că nu înțelegi practic de ce s-a stricat. Pentru că tu îți dorești în continuare să faci ceva pentru poate această relație, doar că nu găsești exact soluția cea mai viabilă și gândești foarte negativ. Lucru care se pare că nu știu dacă cineva te va ajuta să ieși totuși din această stare, posibil cineva care are legături cu Zodia Fecioară, sau pur și simplu tu vei găsi acea resursă în care o perioadă de singurătate, o perioadă în care tu să te limpezești din punctul ăsta de vedere emoțional, spiritual, să te ajute să vezi de fapt cum au decurs lucrurile și de ce s-a ajuns unde s-a ajuns. Pentru că avem puznicul care apare acea căutare, acea nevoie de liniște, de profunzimea lucrurilor și eu aș mai spune că trebuie să aveți totuși un pic mai multă grijă, pentru că totuși această singurătate poate să aibă rolul ei pozitiv sau rol negativ, ținând cont că avem și un 8 de spade aici, și nu vă izolați mai mult decât trebuie. Că deveniți reci, poate în sentimente, este temporar, nu trebuie să o luați ca un capăt de lume, da? Și să deveniți antisocial, să deveniți poate prea izolați. Da? Singurătatea este bună atâta timp cât ea este constructivă, care aportă ceva pozitiv pentru noi atunci când luăm această decizie. Mergem mai departe. Haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi puteți interacționa sau care vor avea o importanță pentru voi în această lună decembrie. Haideți să vedem. Avem litera A, litera Z, litera X, litera I, litera O, litera V, litera M și litera R. Ca și zodii, în afară de cele pe care vi le-am comentat în lectura de tarot, avem
Zodii de apă, la fel ca și voi, Rac, Pești, Scorpion. Avem zodii de foc, Gemen, mă scuzați, Berbec, Leu, Săgetător și e adevărat, mai puțin, dar nu deloc, zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Și acum, dragii mei, haideți să vedem și un mesaj important pentru dragii mei din Pești în luna lui decembrie. Un mesaj important pentru voi, dragilor din Pești. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Pești. Și avem un 1. Noi începuturi. 1, guvernat de soare. Este un număr masculin, un număr yang, care are de văzut cu conștiința voastră, cu creativitatea voastră. Da? Ne vorbește de noi începuturi, de mult potențial și de ceea ce tu poți realiza prin manifestare, prin gândirea ta, printr-o gândire pozitivă, așa cum bine tocmai ce am comentat. Ne vorbește de abundență, poate chiar data de 1 să reprezinte ceva pentru voi sau, nu știu, să constituie să aibă o anumită importanță, să vă spună ceva. Și spune așa, că acele vremuri norocoase sunt alături de tine, împreună cu vești bune, succes și prosperitate. Noi începuturi care aduc cu sine și pe lângă noi provocări, dar aduc și noi satisfacții. Iar de asta trebuie ținut cont. Așa că se pare că totuși, din punct de vedere financiar, am văzut și în cărțile de tarot, nu stați rău deloc, nici pe partea profesională. Unde scârțiți voi un pic mai mult este partea sentimentală, dar în rest se pare că lucrurile vor merge destul de bine. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Vă mulțumesc pentru prezența voastră, mulțumesc tuturor pentru like-uri, distribuiri, comentarii, pentru faptul că vă abonați. Invit pe toți ceilalți care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, v-a plăcut și mai doriți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic. Unicul lucru, activați clopoțelul și el este gratuit, în așa fel încât YouTube-ul să vă trimită notificări atunci când eu fac publicații noi. În așa fel nu veți pierde nicio lectură. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, un decembrie magic, un decembrie de poveste, un decembrie care să vă încălzească sufletul, să vă încălzească inimile, să vă aducă lumină în minte, în suflete și în viața voastră. Să resimțiți această magie a sărbătorilor de iarnă cu o intensitate constructivă care să vă bucure inimile și sufletele. Până data viitoare, multă energie pozitivă, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!